S-a culcat cu țiganii pe bani. Câte clase ai, fan alfabetul? 2 clase, mă. 2 clase! Și ridici râtul de la Vadim Tudor. Dar cine mă tine? Tu nu te vezi, bă, cum arăți. Bă, că vezi pula în gura, mătii. Vrei să te iau ca pe Rahova. Morții morții, mătii, de aici. Morții pista, mătii. N-ai fă dialog cu mine, bă, că vezi pula în măta. Analfabeta dracului. Ai tu dialog cu mine, bă. Hai, Sictir. Ce dialog să am eu cu un proxenet, băi? Și traficant de copii. A fost consilierul dumneavoastră, măcar Ce dialog să am, mă, cu un gunoi, băi? Ce să mai probez eu, măi? Handicapatule! Asta e autoritatea, mă, derbedeo dracului! Ai tu peu! Ai tu peu! Să spui că ți-am falsificat eu semnătura ca să scap de pârnaie! Nu vei scăpa! Băi, băiete, să răsucește tactul în mormânt, bă! Ești în stare să o vii și pe măta! Nu.